E mașina poliției, nu? Poliție, duce mai. Depinde ce minister e. Ce linie poliție? Nu, așa e, nu stai puțin, că e un accident aici, n-am pus. Bine, hai că să vedem mai mult, cum trec mai mult. Chiar aici, la capot. Nu s-a întâmplat nimic, nu n-a împărțit nimeni nimic, totuși, până la urmă. Nu? Ce pe YouTube? Nu. Dar e mașina poliției, să se știe că e mașina poliției. Să nu se mărlănească, da? Da, vreau. Știi? Bravo, ce Cred că e și una. A venit dincolo și el vrea să intre așa. Da, da. Ce mi-e că ăștia sunt secreți direct, cu pe antena sus. Poftim? Cu pe antena sus. Da. Ăștia sunt secreți. În seara asta am pus-o pe YouTube. Bine. Am filmat și numărul poliției, deci agentul constatator, accidentatul și... Bine. Secreții direct, ești nebun? Uite-mă antena sus, ești nebun la cap. La baterie. Se rupă, bă.